Fasole totul de-a gata. O rețetă foarte simplă, gătită de-a gata pentru cei așa ca mine care nu avem prea mult timp de stat în bucătărie. Ingredientele le găsiți jos în descriere, acum haideți la treabă. Puțini oameni tolerează fasolele, dar asta din cauza că nu sunt bine preparate. Fasolele conțin niște substanțe numite lectine. Orice plantă conține lectine. Semințele, toate semințele, fasola este o sămânță. Nici fasola nu vrea să fie mâncată, din fasolă vrea să iasă o altă plătuță de fasolă. De aceea, plantele se protejează față de prădători, față de cei care vor să le mănânce, prin niște substanțe care atacă prădătorii. Fasolele, năutul și leguminoasele în general conțin o cantitate mai mare din astfel de proteine inflamatorii și de aceea noi trebuie să o preparăm cât mai corect, cât mai bine ca să nu ne deranjeze. Ce facem în sensul ăsta? Lăsăm fasolele la muiat cât mai mult timp posibil, chiar și o zi, chiar și 2 zile, schimbăm apa de mai multe ori și apoi eu o să o gătesc la o presiune foarte înaltă, voi folosi o oală cu presiune. Acea presiune este capabilă să distrugă cel puțin parțial acele proteine foarte, foarte mari care creează iritație la nivelul intestinului. Fasolele sunt foarte bune pentru că au fibre, au vitamine, au minerale, au potasiu. Potasiu este foarte bun pentru scăderea tensiunii arteriale și pentru sănătatea inimii în general. Bineînțeles, conțin și mulți alți fitonutrienți, de aceea este bine să consumăm din când în când și fasole, dar dacă ne deranjează să fim foarte atenți cum le pregătim. Dacă nu aveți oală cu presiune, ar fi bine să vă luați una. Dacă acum pe moment nu aveți, fierbeți în mult mai multe ape și aruncați apa în mod succesiv. Dar tot această muncă anevoioasă poate fi simplificată folosind o oală cu presiune. Legumele le voi tăia în stilul ăsta rustic, pentru că nu am timp și mai e un avantaj atunci când îl pun la oală cu presiune. Acest tip de fierbere reușește să tragă foarte bine nutrienții din legume, să le amestece. Folosesc un morcov mare, un păstărnac. Păstărnacul dă gust dulce, morcovul și păstărnacul dau un gust foarte dulce, iar aceste zaharuri din morcov, din păstărnac, în moment la oală cu presiune reușesc să se îmbine mai bine cu proteinele din fasole și formează glicoproteine. Sunt aceste molecule ce ne dau nouă gustul gustos, care apare și prin caramelizarea legumelor dacă le gătim la tigaie, spre exemplu. În cazul nostru nu e nevoie să le gătim la tigaie, oala cu presiune va face exact același lucru. Cu cât presiunea este mai mare de gătit, cu cât temperatura este mai mare, cu cât orice proces fizic este mai puternic asupra ingredientelor, va realiza molecule noi, dar o parte din aceste molecule nu sunt neapărat benefice dacă sunt în exces. Deci orice lucru care este gătit în exces, este prăjit în exces, devine dăunător. Dar într-o anumită cantitate este bun pentru că face mâncarea gustoasă și noi asta urmărim, acest echilibru. Așa, tai și ceapa și după cum vedeți aproape ingredientele sunt gata. Este o rețetă foarte simplă, se face foarte ușor și oala cu presiune ne ajută în acest sens. E un mic dezavantaj, trebuie să potrivim totul dinainte pentru că nu prea putem umbla ulterior. Deci trebuie să fim foarte atenți la cantități, la ingrediente, cum le așezăm, pentru că așa vor rămâne. Avantajul e că nu mai avem nimic de urmărit după, dezavantajul e că trebuie să fim foarte atenți la asta. Trebuie să le potrivim de la început. Dacă cumva nu ne iese perfect din prima, încercăm a doua oară și așa e procesul de învățare în viață. La oală cu presiune, când potrivim ingredientele, trebuie să o facem foarte bine de la început și foarte mare atenție la plantele aromatizate. Am aici cimbru, pătrunjel, pentru că oala cu presiune scoate mult mai multe arome și să nu punem foarte mult. Nu vrem să ecranăm fasolea. Fasolea este vedeta acestei rețete. Am ingredientele pregătite și acum punem fasolea. Vom respecta proporția ca la orez. O parte orez, 3 părți de lichid, o parte de fasole, 3 părți de lichid. Apoi pun legumele, așa, și plantele aromatice, pătrunjel, cimbru și foi de dafin. 2 frunzulițe de dafin și o crânguță mică de cimbru. Fasole fără cimbru nu există. Pentru că îmi place mie, pun și 4 căței de usturoi, 50 de ml de ulei de măsline. Asta este o rețetă de post, deci dacă o faceți în afara postului puteți pune și un culiță. 400 de ml de suc de roșii. Și apoi voi mai adăuga 1 litru de apă. Deci avem 1 litru de apă și 400 de ml de suc de roșii plus apa din fasole, deci această proporție 3:1. Voi adăuga și sarea tot acum pentru că e rețetă totul de gata, cam 7-8 grame și o linguriță rasă de piper, dacă vreți, dacă nu, mai puțin. Îi dau o mică bezea, pun capacul și gata. Setez la presiune mare
și timp de 40 de minute. 30-40 de minute, depinde cât de veche este fasolea. Pentru că folosesc o oală electrică, o voi ține la presiune mare 35-40 de minute. Dacă folosiți pe aragaz, puteți să țineți la un foc moderat crescut, 40-45 sau chiar puțin mai mult. Deja a început să sfârie, ne vedem în 40 de minute. A little longer than a few minutes later. S-a terminat timpul la fasole, vom scoate presiunea cu grijă să nu ne frigem. Dacă avem o oală care se ține pe foc și nu e de aceasta electrică, putem să o punem sub un jet de apă rece și să o lăsăm așa să se răcească și în felul ăsta presiunea va scădea. Da, scot presiunea. Oalele cu presiune au un sistem de blocaj, atunci atâta timp cât este presiune încă în oală, nu se poate deschide. Acum că presiunea s-a dus, deschidem și să vedem ce a ieșit. Dragii mei, miroase într-un mare fel. Aoleu. Hai să pregătim, să punem în farfurie și să vedem ce a ieșit. Este o fasole făcută de-a gata, simplu și rapid. Timpul de gătire a fost cam 45 de minute, dar condiția este să fie fasola bine înmuiată cel puțin o zi. O zi sau chiar două uneori o mai țin. Așa, dacă era și un ciolan afumat aici, dar e rețetă de post, așa încât o vom savura în această manieră. A fiert destul de bine fasolea, oala cu presiune a făcut minuni în acest sens și o să vedeți că gătind-o la acest fel va fi mult mai ușor de tolerată de către organism. Nu veți avea probleme cu balonarea, cu gazele, scade și inflamația de la nivelul intestinului. O mare problemă o au persoanele care nu gătesc bine fasolea și intestinul se inflamează. Apare acel intestin permeabil, adică leaky gut. Prin acel leaky gut, prin acel intestin permeabil, intră în sângele nostru proteine rămase nedigerate, nefragmentate. Procesul de fierbere la oală cu presiune, fermentarea, înmuierea, toate aceste procese de gătire ne ajută să prevenim intestinul permeabil. Acum pun și puțină verdeață ca să aromatizăm totul, să reîmprospătăm totul. Merge foarte bine și cu varză murată sau pur și simplu, așa că nu ne rămâne altceva de făcut decât să ne apucăm de mâncat. Și acum hai să gustăm. Wow! Cât de bine s-au amestecat toate aromele. Și chiar nici nu simt nevoia să fie un ciolan, chiar e o rețetă perfectă pentru vegetariani și pentru perioada de post. E foarte gustoasă, foarte aromată. E wow! E super bună, super aromată și proiectul ăsta îmi place din ce în ce mai mult, mă pasionează din ce în ce mai tare. Eu sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de nutriție, sport și psihologie și mai nou de bucătărie. Îmi place foarte mult să mănânc și ne revedem în următorul video.